Dar un pic să înțeleg și biserica, bun, vine de acolo, da? Asta am vrut să deși, mă spate biserica. Acest acces este din biserica. Csináljanak egy kis helyet a folyosón. Colegii dar nu intră nimeni, nici cu noi, nici cu ei. Meg kell tisztázódni a kérdésekre. Da, nu mă interesează că l-am oprit. Da, ok. Nu mă întrebam și ca și fapt divers, că văd că e... Da. Becsukon. Pentru că avem în capelă. Bejönnek, hogy megnézzék, hogy mi a... După aceea, vedeți că și ca... Domnul Popescu, haideți, vă rog să ne-ați acum, că suntem că e doar să vă pricepeți mai puțin. Deci, Azért, hogy lássák, hogy miről van szó. Hogy hívják, nem tudja, miről van szó. Azaz bután. Hát de ezt meg lehet akkor nézni. Egy éve, két éve. Hát acolo cealaltă, nu? Dicsőségi partea celălalt. nu mi-am un pic să văd aici, de curios. Nu deschideți. Altarul bisericii nu e, ci în spate de... Aici este, ăsta este da, acolo. Igen. Se pregătește pentru Sfânta Liturghie, sunt toate obiecte. Acum face părintele, acum am Deci aparține bisericii. Ca și după iconostaj în bisericile ortodoxe, nu se poate da biserica să funcționeze, iar după iconostaj, unde e altarul, ăla se ia. Deci așa ceva nu există în lume. Unde e domnul Popescu sau audiționat? Cine? Da, și vedeți care este area. Am înțeles că nu înțelegeam și deci nu are, adică eu am crezut că din partea dreaptă se vine, că de-aia n-am știam de partea asta. Ziceți releveu acela cu împărțitul sau cartea imunului. Deci, partea aceea este locul care este pregătesc așa cum este aici. Și intră în biserică. Și mai sus era capelă. Dar și mai sus unde? Acolo unde s-a intrat. Acolo? Se și vede că alea n-au fost niciodată școală, dar se vede foarte clar din construcție. Da, eu am fost în școală și sălile simetrice, cu cele de jos sau de sus, nu știu exact cum e acum. Da, numai că vreau să spun că alea fac parte din spatele bisericii, capelă privată a prelaturii, camera unde dânsul locuiește sau locuia, etc., etc. Să și vede că face parte din biserică, de aici e confuziunea cu numărul 16. Și mie dacă mi se schimbă și ce ne-am înțeles? Primesc un mesaj că se Deci schimbă nomenclatura. Delimitarea aceea cu ușa aceea de accesul, când putea să se facă, nu știu cum să zic, acum arhitectural vorbim, nu? Că nu există doar, poze. încă o dată, eu aici acum nu impun, ci doar îmi dau o părere, adică la modul, se vede clar că a fost un artificiu făcut, adică a fost ceva Până în artificial. 70, partea Aia asta. e mai nouă, ușa Nu, aceea. ușa asta mică. Nu a existat. De care ușă mică vorbim? Asta aici, lângă biserică. Ah, Ușița da, mică, da, adică da, unde era până în 70 există poze și am eu. Nu a existat, pentru că prelatul a umblat până în partea aia de mijloc. Știți, care e închis cu